Bună vreme și azi și bună regăsire! Iată-ne din nou cu un pas înainte pe antrenamentul acesta în magia recunoștinței și a venit rândul astăzi unei metode pe care parcă o prefer, parcă aș mai avea și altele alături de ea. Se numește oameni magici care au făcut diferența, firește, în viața ta. În ce mă privește, dimineața încep cu cele 10 binecuvântări, ca și tine. Așa e începutul de zi în programul acesta magic al binecuvântării, recunoștinței. Și apoi, când ne gândim la oamenii care au făcut o diferență semnificativă în viața noastră, o facem cu smerenie, respect, recunoștință. Poate că sunt persoane pe care le-am perceput într-un anume fel cândva în devenirea noastră ca oameni și pe care acum le vedem sau ne vedem acționând similar. Eu sunt profund recunoscătoare unui om care de vreme în viață mi-a pus meseria în mână. Este vorba despre doamna mea învățătoare. Alte două persoane pe care eu le consider, alături de foarte multe altele, cu merite deosebite în devenirea mea sau în descoperirea mea drept cine sunt, o să iau o persoană colectivă, familia mea, căreia îi mulțumesc pe această cale pentru fiecare moment de sprijin, pentru fiecare moment de întrebare. Și am să mai iau o ființă colectivă, așa. O să vorbesc despre copiii cu care m-am întâlnit de-a lungul atâtor generații de elevi, copii minunați alături de care am învățat. Eu mi-am permis așa o generalizare pentru că e complicat să faci doar 3 nominalizări. Mai degrabă te las pe tine să exersezi și să faci următorii pași în metoda despre care îți vorbesc. Găsește un loc unde să fii tu cu tine și ia-ți alături agenda. Notează 3 nume ale acestor persoane care au făcut diferența în viața ta. Și apoi, pur și simplu stai de vorbă cu fiecare. Ia-ți timp să mulțumești pe rând pentru ce simți tu că au însemnat în viața ta fiecare dintre acești oameni. Firește că le vei mulțumi. Simte cât mai pregnant recunoștința aceasta pentru fiecare om despre care ai de gând să vorbești în ziua magică, persoane care au făcut diferența. Spre seară, ții minte că ai piatra magică la îndemână pentru a-ți aminti un moment grozav de azi pentru care simți tu să mulțumești. Îți amintesc că cu cât mulțumim pentru ceea ce trăim, cu cât acceptăm că viața pe care o avem este produsul a ceea ce gândim și facem, esențial și principal, cu atât viața noastră devine simplă și frumoasă, așa cum ne dorim. Îți doresc mult succes pe drumul acesta către tine și binecuvântări să ai la fiecare pas. Ne revedem curând. Toate bune!